nevoie să mă vadă nimeni. Înțelegi? Adică dacă unii acceptă să li se vorbească așa și să fie luați la mișto doar ca să apară la televizor, la mine nu-i caz. Eu niciodată, de fiecare dată mă cheamă. Dacă am un produs de promovat, dacă am de vorbit de un film, da, vin să vorbesc. Cum am venit la tine acum, vrei să intri în viața mea personală? Libertate. Întreabă-mă ce vrei tu, îți răspund la orice. Da. Te văd că te interesează persoana mea. Și că te interesează ce am de spus. Și atunci eu îți spun. Dar dacă tu vii să mă iei la mișto și după aia vii să-mi iei interviu și mai și spui, hai că atunci nu mai facem catering, nu te mai iau la mișto cum ar fi. Păi cu mine pe stradă în 2 minute te dezbrac și te îmbrac. Înțelegi? Și i-a spus, nu, tată, nu te supăra pe mine, nu vreau să... N-am zis, am promis că... M-am jurat că nu o să-ți mai dau niciodată nicio declarație. Înțelegi? Și așa sunt, adică eu îți dau... Adică eu și la film, când am ajuns la Sibiu, am încercat să fiu, cum sunt eu în nota mea, ce ai spus și tu. Să fiu drăguț în toată lumea. Rezultatul de la început, de când am ajuns în prima zi, lucru care pe mine m-a încântat foarte tare, lumea era reticentă când am ajuns acolo, pentru că era prima oară când mă expuneam între ei cum ar veni. Iar la final, când am plecat, majoritatea, de fapt, toți cei cu care am jucat m-au luat în brațe. La final. Ne-am luat în brațe. Am văzut că ți-ai făcut și prieteni noi acum. Da. Te-am găsit cu Hamsie. Da. Cu Cristi Bota. Da. Când am plecat la Timișoara, am zis, aoleu, pleci mă la aici, ce faci singur? Da, m-am întâlnit cu el de la Vlad. Adică, nu, de la Vlad l-am remarcat. La Vlad, tot așa, am avut o secvență, prima mea apariție, când am intrat în brigada lor acolo. Da. Și când am ajuns acolo, ei deja filmaseră, deja... În parc. Nu, sus în clădirea aia, dezafectată. Păi da, e asta de asta nu e între primele secvențe. Da, în Colșit așa a fost prima oară când am interacționat cu ei. Okay. În poveste, probabil că a fost formulat, a fost altfel, dar prima secvență aia a fost. Și Bota era unul care era bolnav de tuberculoză și a creat el personajul, înțelegi, și tușea. Și tot tușea pe replică, înțelegi? Și în momentul ăla mi-a tușit odată, mi-a tușit de 2